Și nu, deci nu-i venea să creadă. Eu, dacă nu aveam în fișă, pentru că mersesem exact în același lanț stil ăsta de spitale, dacă nu aveam la fișă ecografia de acum 5 ani, nu putea să creadă. Deci în ecografia mea de acum 5 ani se vedeau toți nodulii, nu știu, 4 sau 5, plus că tot țesutul tiroiden era necrozată, era așa un negru și era și foarte mărită, că tiroiden de formă de fluturi, era foarte mărită, necrozată, deci arăta ca un țesut cam în cale de dispariție, de deces total. Și, bine, nu vă așteptăm că era perfectă, dar mai aveam un chist. Deci înainte aveam noduli, sunt ultima formațiune care poate să devină tumorală, adică sunt categorizate ca și tumori. Un chist este o adunătură de lichid, mai mult sau mai puțin, este o chestie mult mai mică și mai puțin periculoasă decât orice fel. Deci avem rămas un singur chist și majoritatea tiroidei mele deja se făcuse un gri înspre un griu acela sănătos care ar trebui să se vadă pe ecografie. Bună, eu sunt Andrada. Sunt Andrada și vegană full vegan sunt de 2 ani, cam 90% vegan sunt de vreo 8 ani. Ideea este că nu am realizat cumva complet ce înseamnă industria asta produsului de mâncare de origine animală decât... Așa, în treptat, cumva, eu produse lactate nu pot să consum de pe la vreo 21 de ani pentru că am intoleranță la lactoză. Și niciodată nu m-am gândit cumva, ok, dar oare cum? De unde vine laptele ăsta? Niciodată nu m-am gândit, păi noi suntem mamifere cu toții și eu, ca și mamifer, dacă dau lapte în anumite condiții, înseamnă că toate celelalte mamifere dau lapte în aceleași condiții, pentru că n-am auzit cumva să fie mamifere care au, nu știu, stație specială. Deci, și cumva având chestia asta, intoleranța asta la lactoză, am trecut așa cu vederea cu totul ideea de lapte. La carne am renunțat tot așa foarte brusc, acum vreo 8 ani. Știu că eram într-un supermarket și treceam așa pe la raionul cu carne, bineînțeles, și la un moment dat mă lovește așa ideea, zic, păi, dar eu m-am gândit vreodată în viața mea, de unde vine carnea asta? Care-i faza? Adică sunt ok cu consumul de carne. Și bineînțeles că, adică am oprit așa, brusc, i-am spus soțului meu, m-am întors pe el și zic, vezi că eu de astăzi mai mânc carne. Never, ever, ever. Se uită la mine, soțul meu obișnuit cu ce spui tu, cum spui tu, eu zic ca și tine și apoi vedem noi ce facem continuare. Am zis, bine. Și n-am mai mâncat carne de atunci. Nici nu mi s-a părut o tranziție, nimic. Nici nu mi s-a mai pus problema. Deci după ce am luat decizia, că multă lume m-a întrebat, a, ți-a fost greu, cum a fost, dar nu ai simțit nevoia, dar nu știu ce, zic, măi, cum să simt nevoia după ce am decis toată treaba asta, ce să nu, nimic, n-am mai simțit, că nu m-a mai interesat nimic, n-am mai contat. Deci, nici o clipă nu mi-am pus problema care-i treaba cu carnea sau de ce nu mai mănânc eu sau oare mi-e dor și așa mai departe. Nu. Am luat o decizie pentru mine, etică, nici nu m-am mai uitat, înapoi nu mi-a fost poftă niciodată, nici acum, nici nu, așa. Și eu, neconsumând lactate, consumam ou, bineînțeles, că nu m-am gândit de unde, că nu, ce să zic. Sunt unii copii care sunt crescuți și educați așa de la început, mai nu a fost generația noastră, să fim serioși, așa am fost și noi crescuți, cum am fost crescuți. Și atunci nu avem, că am, de exemplu, multe prietene care au devenit mame și atunci, în momentul ăla, cumva s-a produs un declic și au zis, oh my god, Doamne, cum am trăit așa toată viața mea, nu pot să cred și ce am făcut și vai și se dau peste cap și imediat își trec copiii și fac vegani, ele devin vegane și așa mai departe. Și tot timpul zic, măi, nu te omor pe treaba asta. Ce ai știut, ai știut, ce n-ai știut, n-ai știut, când ai învățat, ai învățat, dacă ai învățat, ai învățat, e ok. Deci eu niciodată n-am avut atitudinea asta foarte tranșantă. Sunt unele lucruri pe care le tolerez greu, cum ar fi când sunt persoane în jurul meu care vin și fac glume despre carne cu mine și tot încearcă să mă înțepe cu una cu alta, mi se pare de prost gust în ideea că
Eu nu mă duc să mă iau de nimeni, așa că ar fi frumos să mi se arate, nu știu, un minim de respect. Ceea ce la noi, din păcate, nu se întâmplă tot timpul, dar să știți că acum 8 ani când am devenit eu vegetariană, vegană, eram considerați niște creaturi, yoghine probabil, mulți credeau, care și-au pierdut mințile cu totul și uite-te ce niște lucruri excentrice vin ei și oh my god, și după ce s-a aflat de treaba cu vitamina B12, vai, deci a fost, eram cele mai inconștiente persoane de pe planetă, clar, cel puțin eu, într-un quest din asta de a mă autodistruge pentru familia mea. Au fost foarte mulți ani. Andrada, de fiecare dată când aveam o răceală, orice fel, un strănuș, a, ești de la lipsa de carne, uite-te, vezi ce faci, am zis, vitamina B12, dacă nu știu, mi eram obosită, într-o zi, vitamina B12, gata, ți-ai distrus viața, ți-ai făcut analize, ți-ai făcut nu știu ce. Ideea este că până la urmă, mă gândeam acum, înainte să ne întâlnim pentru interviul ăsta, mă gândeam, zic, păi, așa, nu știu de ce mi-a venit un mesaj pentru persoanele care consumă carne. Și mă gândeam așa, zic, sunt foarte, adică, consumul de carne, dar luăm un animal. Animalul acela se naște în captivitate, se naște în niște condiții, nu vreau să dau foarte multe detalii grafice pentru că eu sunt de părere că nu este bine să polarizezi oamenii pentru că nu faci decât să-i faci să se concentreze asupra ta, tu ești sursa problemei, decât asupra lucrurilor pe care le spui. Dar animalul acela, din perioada de gestație, este în captivitate, se naște în captivitate și moare în niște condiții dificile. Asta înseamnă că toate celulele lui sunt bombardate de niște toxine și noi, în condiții de stres, suntem plini de toxine de stres. După care, ca animalul ăsta în condiții inumane de stres să supraviețuiască cât mai mult și să se îngrașe și așa mai departe, să fie bun pentru producție, adică să fie un produs vandabil pentru cei care îl vând, trebuie să fie îndopat cu antibiotice. Nu are cum să supraviețuiască în niciun alt fel. Și atunci, ideea este că, ok, da, unele persoane care se alimentează vegan pot să aibă deficiență de vitamina B12, asta depinde de la un om. Unul la mână poate nu ai o nutriție suficient de completă și nu te-ai informat și așa mai departe. Doi la mână, de exemplu, în cazul meu, eu nu pot să asimilez foarte bine chestii înghițite, suplimente și așa mai departe. Un pic din nutriție, dar câteodată mai am deficiență de vitamina B12. Recunosc că mi-asum. Dar ideea este că eu nu consum toxine, nu consum antibiotice. De asta zic, este foarte ușor să arăți cu degetul spre cineva pentru că face ceva ce este altfel, dar nu te gândești cumva, ok, dar eu, consumul meu personal, când consum carne, ce bag în mine, ce ingerez? De asta cumva mesajul meu pentru persoanele care consumă carne și arată cu degetul spre cei care nu consumă este asta. Nimeni nu are nutriția perfectă, nu există așa ceva, adică unul la mână termenul de perfect nu există, pentru că dacă tu nu compari ceva cu ceva, nu poți să știi dacă lucrul ăla e bun sau rău. Dacă nu ai termen de comparație, tu nu ai cum să știi dacă un lucru este bun sau rău, tu știi dacă ceva este bun, numai uitându-te la ceva ce este mai puțin bun sau rău și așa mai departe și invers e la fel. Și atunci, ideea este următoarea. Toată viața mea vegană, vegetariană, un singur lucru am cerut. Încercați să înțelegeți că doar pentru că ceva este diferit, nu înseamnă că este prost, după aceea pentru că ceva în mod tradițional s-a păstrat și așa era dintotdeauna și așa mai departe, nu înseamnă că e bun. După aceea s-a schimbat foarte mult mediul în care trăim, condițiile noastre de viață și așa mai departe. Și bineînțeles că lucrurile care erau, cum erau acum nu știu câte generații, nu mai sunt la fel. După aceea, oamenii care erau, cum erau acum câteva generații, încep să se schimbe. E un lucru absolut normal. Și așa că sunt deficiențe uriașe într-o dietă care conține carne, pot să fie deficiențe într-o dietă care nu conține carne. Depinde de la om la om, toată treaba asta și
nu știu, mi-aș dori extraordinar de mult să văd, deci, și asta, sau să înțeleagă toată lumea, că noi nu suntem aici într-o misiune din asta, să convertim toată planeta sau să facem, nu, noi suntem aici, cumva, tocmai, cred că de asta auziți mai mult despre persoane vegane care își fac publică dieta și mâncarea și așa mai departe, pentru că există o lipsă mare de informație, pentru că fiecare dintre noi cumva învățăm să ne adaptăm, pentru că nu există o piață pentru noi. Eu când am devenit vegetarian în România, deci eu ca să pot să aflu de la orice restaurant sau magazin dacă un lucru nu conține carne, trebuia să le spun este de post, după care întrebarea următoare care mi se adresa, dar dumneavoastră postiți tot timpul? Ca să înțeleg, da, ăsta este nivelul. Deci, până acum vreo 3 ani, dacă spuneam, întrebam pe cineva, produsul ăsta este vegetarian, nu se înțelegea. Că se înțelegea ceva de genul, a, nu poate să conțină pui sau nu poate să conțină pește, cum e vegetarian, cum, dar nu are pui, are pui, nu, e ok. Deci faza era asta și atunci normal că noi, cei care am început mai de mult și am trecut prin toate greutățile astea, bineînțeles că încercăm să dau mai departe. Doamne, cât aș fi dat să fie Instagram pe atunci și să fi avut toate lucrurile astea, să nu mă chinui, de exemplu, să nu am 2 ani cu deficit mare de B12 și să mă simt semi, așa, adormită și așa mai mult, aș fi dat orice, să știu de la cineva despre drojdie nutrițională și așa mai... De asta facem lucrurile astea, noi nu le facem acum ca să ducem un război împotriva persoanelor care mănâncă carne. Fiecare decide pentru el, că și eu am decis pentru mine. Nu a venit cineva să-mi spună nimic. Când mi-a cășunat mie, băi, nu sunt de acord cu ce fac, am schimbat. De asta este o, nu știu, este la alegerea fiecăruia, dar mi se pare super tare că există, nu știu, inițiative ca și asta, în care... primești mai multe informații sau în care cumva te simți că faci parte dintr-o comunitate. Și noi suntem o comunitate care până acum câțiva ani se simțea, adică eram niște indivizi ciudați, puși în niște grupuri și se arăta cu degetul înspre noi, uite-te și la ăștia. Ok, am evoluat pentru că, deci, sincer, am observat de la an la an și mă bucură treaba asta pentru că e vorba nu numai că, wow, că prinde veganism și așa mai departe, dar e vorba cumva că devenim mai cosmopoliți toți la minte și înțelegem, ok, trebuie să fie un loc pentru fiecare. Și văd, deci, înainte, dacă vedeam, ok, înainte, oricum, dacă ieșeam la restaurant acum vreo 4-5 ani, eu mâncam numai garnituri. Dar mâncați doar garnituri? Da, mănânc doar garnituri. Acum, deci, există meniuri, nu doar... zonă produse vegetariene. Există multe restaurante care au zonă de produse vegane. Deci voi nimeni nu înțelege care n-a trecut vreun lucru astea. Nimeni nu înțelege ce înseamnă pentru tine. Deci este ca și cum... nu știu. Ai trecut prin viață așa foarte mulți ani. Nu știu. Nici cum nu erai băgat în seamă. Erai la colț așa mai departe. Și îți vedeai tu de treaba ta că știi că nu te înțelege nimeni. Și dintr-o dată încep să fii nu mai înțeles, dar vezi că sunt alții ca și tine. Este un lucru minunat. Și acum multă lume am văzut că merge pe ideea asta de că este bine pentru sănătate, sigur nu te mai îmbolnăvești niciodată, sigur ești, ai descoperit elixirul tinereții și așa mai departe. Ideea este că, și asta e o capcană din asta, adică e o sabie cu două tăișuri, da, o alimentație vegană tocmai din punctul ăsta de vedere că tu nu consumi toxine. Asta este informația pe care eu o dețin. Dacă cineva deține o altă informație, oricând este binevenit să mă contrazică, pentru că, uite, și asta e o chestie care mă deranjează în cultura noastră, în general, nu are legătură cu veganii sau cu vegetarianii. S-a ajuns într-un punct în care oamenii nu se înțeleg decât cu oameni cu care sunt de acord. Deci nu există. Dacă nu ești de acord cu cineva, trebuie să găsești un motiv pentru care persoana respectivă este, nu știu, greșește sau este prostuță sau este ignorantă sau este nesimțită sau nu vrea să audă și toate alea. Nu, am ajuns un punct în care dacă cumva
eu nu sunt de acord cu cineva, mă simt eu, băi, deci dacă aș lăsa de la mine cum așa am ajunge la un punct comun, atunci zici că eu fac un compromis uriaș sau eu sunt mai proastă în situația asta dacă nu dețin adevărul absolut. Băi, nimeni nu deține adevărul absolut. Și poți să vorbești cu oricine. Chiar acum câteva zile vorbeam cu o prietenă despre cumva că ei ar fi frică să-și hrănească copilul în mod vegan pentru că este frică că copilul nu va dezvolta enzime să proceseze carnea în cazul în care peste X an va decide să mănânce carne. Ce pot să spun în treaba asta decât, măi, dacă pe tine te îngrijorează în mod sincer acest lucru, respect treaba asta, cu ce pot să vin eu în situația asta decât să spun, ok, da, sunt perfect de acord cu tine pentru că este părerea ta, este grija ta, este responsabilitatea ta. Cu siguranță te-ai informat pe tema asta pentru că nu cred că ai fi venit cu toate detaliile astea de inițiu dacă nu te-ai fi informat. Și este absolut normal pentru mine să nu încerc acum să te, nu știu, să te remontezi și să mergi în direcția mea dacă tu ești clar hotărâtă. Și de asta, asta e o chestie pe care foarte multă lume nu o înțelege sau refuză să o înțeleagă, dar asta merge la orice nivel. De-aia este atâta disensiune în societate, de aceea se ceartă așa de mult oamenii și tindem numai să ne coalizăm cu cei care gândesc fix, fix ca și noi, pentru că am ajuns să nu mai suportăm dezbaterile, să nu mai suportăm, să nu mai tolerăm cumva să ajungem la un acord comun. Și de asta avem așa de multe extreme. Ori este... se duce lumea toată dracului și în curând o să ne topim cu tot cu ghețari și așa mai departe. Ori nu există nimic, nu avem nicio problemă. Deci noi nu putem să ajungem la mijloc. Cei care consideră, pentru că cei care zic ăștia se imaginează toate astea, nu e nicio problemă, sunt cei care sunt cumva polarizați de ceilalți care zic, băi, ne topim cu toții, murim aici, trebuie să facem, nu știu, niște măsuri dramatice și drastice, să tăiem consumul de plastic și așa mai departe. Ideea este că noi nu avem cum să ajungem cei de aici și cei de aici nu au cum să ajungă niciodată aici dacă nu acceptăm, dacă nu învățăm cumva să acceptăm, ok, poate noi cei de aici exagerăm puțin, dar exagerăm pentru că vrem cu orice preț cumva să-i convingem pe ceilalți, dar se pare că noi convingem în stilul ăsta și noi cei de aici zicem, mă, și noi avem niște frișcă, dar nu suntem orbi și noi vedem niște lucruri, dar ne cumva ce cer ăștia la alții este prea, nu știu cum să ajung aici. Și atunci să mergem cumva la mijloc. Așa e și cu veganismul ăsta. Nimeni cumva nu spune că dacă tu mănânci carne și, nu știu, ești o persoană cu care în general mă înțeleg bine, putem să conversăm și așa mai departe, asta nu înseamnă că mă uit în jos la tine, nu înseamnă că te judec. Da, ok, sunt anumite teme unde tu nu poți să faci glume sau să încerci să-mi tot vorbești despre mâncărurile tale cu carne și să ți se pare respectos să mi le tot bagi cumva sub nas, pentru că nu e ok, așa cum nici eu nu încep, când mă duc cu tine la masă, nu încep să-ți explic despre toxinele pe care le ai în farfurie. Este un lucru cumva de bun simț, dacă asta nu înseamnă că, nu știu, tu nu poți să fii prieten cu mine pentru că sunt vegan, eu nu sunt prietenă cu tine pentru că nu ești vegan. Nu e așa, suntem, adică nici să nu ajungem la, că asta am observat de multe ori, așa un... o chestie asta așa de absurditate, ca și cum, ok, eu am luat decizia asta în viață și deja pun stigmă peste toată lumea, toți ceilalți și fix inversul. Eu am luat decizia asta în viață și toți ceilalți pun pe mine hippie, excentrică, inconștientă și așa mai departe. Adică să nu vă zic câte mișto ori să fac de mine că îmi hrănesc câinii vegani. Doamne Dumnezeu! Până la urmă, ideea este că cu toții cumva încercăm, că până la urmă asta se rezumă viața, cu toții căutăm ceva. Ne naștem, de când ne naștem, ne lipsește un lucru. Pentru că noi, ca și specie, noi nu am... ne lipsește un link, ceva, care ne spune, băi, eu sunt om, asta înseamnă să fiu om. Un câine știe ce înseamnă să fii câine, un urs știe ce înseamnă să fii urs, o vulpe știe ce înseamnă să fii vulpe. Nimeni în afară de noi cumva nu este în dubiu față de ok, care e treaba mea pe aici? Ce am de făcut? Și atunci noi nescându-ne cu lipsa asta, cu nu știu, amintirea asta care ne lipsește, căutăm. Cu toții căutăm. Adică în orice fel de lucru în viață pe care îl facem este motivat de căutare.
Și noi am ajuns vegani căutând ceva, nu știu, căutând poate un stil de viață care să ne facă să ne simțim mai bine pe dinăuntru. Avem o sensibilitate mai mare față de animale, față de mediu și așa mai departe. Este, adică, asta nu înseamnă că cei care nu sunt vegani nu simt nimic sau nu înțeleg nimic. Înseamnă că noi suntem mai sensibili. Este absolut normal. Și sensibilitatea asta vine pe un spectru, dintr-o parte în cealaltă. Și cei care încearcă să salveze mediul și ei caută ceva. Că toată lumea caută ceva. Tot este motivat din asta. Și dacă cumva am înțelege că, nu știu, toate invențiile care ne-au dus oriunde ne-au dus, în sus sau în jos și așa mai departe, tot este motivat exact de același lucru. Noi, omenirea, încercăm să ne tot definim, pentru că noi nu știm ce suntem. Și eu, cumva, de asta încerc și să resping un pic așa faza asta, a, tu ești vegană. Pentru că nu aș vrea să mă definesc exclusiv prin eu sunt vegan sau eu, nu știu, sunt ecologistă, eu sunt feministă și așa mai departe. Astea sunt anumite lucruri de care îmi pasă mai mult față de alte lucruri, dar asta nu mă face pe mine, adică eu nu sunt doar atât. Și nimeni nu este doar atât. Adică, nu știu, dacă cineva este interesat politic, nu ești doar politician sau persoană activistă, politic și așa mai departe, sau ce știu, dacă îți plac filmele de acțiune, nu ești doar cinefil, este o participă din tine, în ceea ce faci. Asta nu înseamnă că, nu știu, dacă cineva are anumite interese, altcineva este mai puțin valoros. Discuțiile astea de foarte multe ori am încercat să am cu persoane care încercau așa să mă înțepe cu mecanismul ăsta și, nu știu, de foarte puțin ori am ajuns cumva la ideea asta să nu se simtă, nu știu cum să spun, agasat, nu agasat, cumva să nu se simtă criticați de mine în orice fel, pentru că nu asta era scopul și nici eu să nu mă simt criticată sau cumva să mi se reproșeze anumite lucruri fără nicio bază comună, pentru că până la urmă asta spun tuturor, măi, nimeni nu merge cu tine acasă, nimeni nu o să vină să-ți cumpere ție mâncarea sau să se îngrijească de tine, să vadă, e foarte ușor să tot ne dăm cu părerea despre cei din jur, dar cât dintre noi suntem dispuși, de exemplu, dacă vezi un copil pe stradă și are părinți care îi dau două paluri peste cap, da? Ce faci? Ești super, oh my god, ofuscat, nu se poate așa ceva și așa mai departe, dar ok, am ajuns în punctul ăsta, dar de aici încolo ce faci constructiv? Ești dispus să te duci să iei copilul respectiv și să-l crești tu? Sau dacă, nu știu, vezi un părinte care își hrănește copilul vegan și tu consideri că este cel mai stupid lucru pe care poate să-l facă oricine ever. Ești dispus să iei copilul ăla, să-i dai iubire, să-i dai grijă, să-i dai bani, atenție și așa mai departe, alimentație, tot. Ești dispus? Nu! Atunci trebuie să acceptăm cumva că nu putem să știm ce face cineva la el în casă, nu putem să știm plus valoarea tuturor lucrurilor care înseamnă grija unui copil vegan. Iubirea, atenția, afecțiunea, educația și calitatea hrănii și așa mai departe. Nu putem să știm lucrurile astea. Putem doar cumva să mergem pe ideea că, măi, dacă eu am toate intențiile bune, dacă eu sunt o persoană care dorește binele celor din jur, îi place să vadă, nu știu, o lume mai bună, o lume sănătoasă, păi atunci plec de la premisa, așa trebuie să fie și ceilalți. Pentru că I'm sorry, dacă nu pot să cred lucrul ăsta, atunci cred că undeva greșim. Nu poate să aibă, din punctul meu de vedere, o viață în care te aștepți tot timpul la cei mai rău de la ceilalți, în care toată lumea trebuie să greșească. Cumva nu poate să fie o viață bună sau echilibrată sau care să ducă la ceva constructiv. Fiindcă, cum? Nu înțeleg, îmi pare rău, nu pot să înțeleg. De asta, țin minte când, eu am studiat în Germania, țin minte când m-am întors, când eram în București, mergeam prin metro și aveam obiceiul, eu nu eram obișnuită să-mi trag fermoarul de la poșetă. Și toată lumea îmi zicea, vai de capul tău, mă mir că mai ai ceva în poșetă, nu se poate așa ceva și așa mai departe. Vă jur, că nimeni nu mi s-a atins niciodată, mie nu mi s-a furat nimic.
Niciodată. În Germania mi s-a furat ceva în schimb, dar în România niciodată nu mi-a furat nimeni nimic. Și eu sunt convinsă că este și pentru că noi suntem ființe care, în fine, ceea ce ne face pe noi este un mix hormonal. Asta este chimie. Suntem cu toții chimie. Și fiecare dintre noi emană un anumit mix hormonal care, la nivel subconștient, este interpretat de cei din jur, de animale și de oameni în egală măsură. Că dacă noi cu oamenii nu credem, că mulți oameni zic, a, păi eu nu am niciun radar la oameni și așa mai departe, ți se pare. Cu toții, pentru că avem sistemul ăsta de autoapărare și cu toții percepe mixul ăsta hormonal. Și eu sunt convinsă, pentru că eu nu aveam niciun fel de frică că cineva mi-ar putea fura oricând ceva, eu nu am fost niciodată un target. N-am atras niciodată. Și nu-i vorba că, a, că merită să se fură și așa mai departe. Nu, dar este pur și simplu chimia ta spune ceva, ceva de genul, mi-e frică, am ceva de păzit. Și cel care este, care targetează cumva pe cei care au ceva valoros și dorește lucrul acela valoros, percepe chimia, percepe hormonul, percepe mirosul, vibrațiile și așa mai departe și este atras de persoana aia. Așa vreau să zic și eu că mixul ăsta hormonal pe care îl emanăm face toată lumea noastră. Și dacă cumva, dacă, că vedeți, sunt pe perioade în care multă lume, nu știu, te-ai la televizor, te-ai la știri și așa mai departe, tot auzi, tot a doua persoană zice, Doamne, dar este îngrozitor în zilele noastre, vai, nu pot, este așa de real, lumea s-a ajuns, nici nu pot să mai înțeleg ce se întâmplă și așa mai departe. Dar asta este, cumva, lucrurile astea sunt virale, transmisibile. Și de asta eu cumva refuz să mă duc așa în, în... Și, de exemplu, ok, că mai postez mesaje din astea pe story-uri, uite-te ce facem cu plasticul și așa mai departe, și mă simt și eu pe mine în zile respective că mă duc, duc purtată de val și deja parcă totul devine glumi, totul devine rău, totul și așa mai departe. Și nu, mie nu-mi place să mergem nimeni în direcția respectivă. Eu nu zic să nu fii responsabil, Doamne, dar poți să fii responsabil și poți să fii și hopeful într-un fel. Și este foarte important lucrul ăsta. De asta și cu, nu știu, când vorbim despre veganiste, până la urmă fix la asta se rezumă totul. Putem, de exemplu, ok, da, eu am avut deficiență de vitamina B12 și m-am simțit rău, recunosc, eu nu pot să, și mi-am promis asta mie însă, nu o să mint niciodată sau să spun jumătăți de adevărul doar ca să cosmetizez treaba asta cu veganismul ca să nu mă mai atace nimeni, pentru că dacă mă prinde ceva cu minciuna, deja orice am făcut până atunci, este așa. Deci eu am avut vreo 2 ani de zile în care m-am simțit rău, m-am simțit destul de rău, recunosc, și nu știam care este cauza, nu știam de treaba asta cu vitamina B12, nu știam nimic. Și ideea este că după ce m-am informat, după ce am văzut că aveam niște valori, așa, am început să iau vitamina B12, nu am putut să o asimilez și nu știam ce să fac. Am consumat ouă din, bine, este o cunosc o doamnă care vinde ouă, o lună pe an are ouă, asta înseamnă că nu-și furtează găinile, le dă cereale, știu eu personal, n-are nevoie de bani și așa mai departe. Am consumat ouă, mi-am crescut valorile la o limită. O limită la care să pot cumva să mă resetez, pentru că nu puteam, deci am încercat toate suplimentele pe care le-am găsit, nu am reușit. Și acum nu mai am nevoie să consum, pentru că m-am resetat. Dar ideea este că cumva nu e alb și negru, adică, oh my god, acum pentru că am mâncat ouăle respective, nu sunt o persoană reală, nu sunt o non-vegană, nu mi-am schimbat ceea ce sunt aceeași persoană. Și asta cumva, până la urmă, asta mi-a fost singura motivație, că eu mi-am spus de la început, când am devenit vegetarian, am zis, hai, ce-a fi, a fi, ce pot, nu o să încerc să conving pe nimeni, că toată lumea era șocată când soțul meu a devenit vegetarian peste vreo un an jumate, cred, sau doi, de când am devenit vegetarian, toată lumea zicea, sigur, l-a convertit asta, nu știu ce, l-a tocat la cap și așa mai departe. Nu! Soțul meu a devenit vegetarian pentru că a văzut un documentar. Eu nu m-am uitat la documentarul respectiv. S-a uitat el într-o noapte, în următoarea zi a zis, gata, eu nu mai mănânc carne, nu mă interesează, nici nu mai vreau să aud. Eu nu mă pot uita la documentare, pentru că cumva la mine s-a făcut treaba, adică eu nu am voie să mă uit la ele și cred că dacă m-aș uita la ele,
tocmai m-aș dezechilibra în ideea aia că aș deveni activist într-un mod mai agresiv, ceea ce nu mi-am dorit niciodată să fiu. Mi-am dorit cumva și, adică la mine acasă. Când am devenit vegetariană, am spus soțul meu, treaba ta ce faci, eu voi găti vegetarian, eu nu pot să gătesc cu carne, mă înțelegi? Mă înțeles, n-a fost nicio problemă și asta este o chestie, adică dacă cum... După aceea când a devenit el vegetarian, bineînțeles că a devenit vegetarian ăsta pe propriile lui, cumva, propria lui decizie. Dar fix așa a fost la mine tot timpul. Nu mi-am dorit cumva. Adică și asta, de exemplu, dacă cineva fumează și se lasă de fumat pentru că te tot bate la cap soțul, soția, copiii și așa mai departe, nu o să rămâi nefumător, să fim serioși. Decizia de a înceta un lucru sau de a face o schimbare majoră în viața ta vine de aici. Punct. La mine a venit dinăuntru meu și cred că fiecare are cumva merită să poată să-și ia propriile decizii. Așa și cu crescutul copiilor vegan. Măi, eu n-aș putea să mă hrănesc copiii cu carne, că îi spuneam și prietenii mele. Nu. No way. Dar în niciun caz n-aș putea să neg copiilor decizia lor. Punct. La... Cumva asta se rezumă totul. Și de dietă și ce pot să mănânc. Eu, de exemplu, tot încerc să-mi fac story-uri pe Insta și să mi le fac ca și highlight în care gătesc. Pentru că m-am dat de foarte multe ori de, nu știu, că mergem în vizită la rudă și așa mai departe, la voi ce mâncați, iarbă, nu știu ce, și ziceam, băi, hai că poate, făcând lucrurile astea, cumva se mai duce din stigma asta sau din cumva lipsa de idei sau de înțelegere pentru ce naiba ce-ar putea mânca veganii. Și începând așa să gătesc, vă spun sincer, rudele nu au niciun efect la ele, degeaba fac story-urile respective. Asta este. În schimb, am început să primesc mesaje de la persoane pe care nu le cunosc, inclusiv bărbați, care mi-au spus, băi, uitându-mă la chestiile astea pe care le-ai postat, am realizat că pot să fiu vegan și nu numai că pot să fiu, că este o chestie naturală pentru mine. Și deci nu mă așteptam la reacția asta, mai ales că eu am început să am condens acum un an, a început soțul meu să posteze pozele mele pentru mine, eu nici măcar nu știam ce era, nici măcar nu aveam aplicația pe telefon, deci a fost așa un șoc cumva. Zic, wow, nu pot să cred că de multe ori toată lumea zicea, Instagram te deprimă, că te compari cu alții și așa mai departe, ceea ce există, recunosc că și eu am momente în care nu mai îmi place nimic de pe contul meu și mi se pare că vai de capul meu. Dar există, uite, chestia, treaba asta, cum am ajuns prin Instagram până la urmă să vorbesc aici și așa și cu toate lucrurile pe care le postez. Deci să-mi scrie lumea, zilnic cred că primesc cel puțin un mesaj, wow, ce tare rețeta asta, ce util, și eu îmi fac acum, sau poze cu cineva făcând mâncarea pe care am făcut-o eu, mi se pare șocant, adică șocant în sensul foarte bun și cumva cine hotărăște să devină vegan așa, mi se pare că e o decizie naturală cumva. Ok, am văzut pe cineva, uite, cred că și eu pot să fac. Este cu... deci, așa mi-aș dori ca oamenii să poată să ia decizii în viață, să aibă luxul ăsta, să decidă în sensul cred că mi se potrivește. Și după... Bine, eu am și o alergie foarte urâtă la gluten. Deci la mine, cumva, că mai îmi zice lumea, băi, dacă toată când călătorești, te mai plângi, sau că ești ruptă de foame, mâncă numai fasole și așa mai departe. Zic, da, pentru că nu înțelegeți. Una este să fii vegan, alta este să fii vegan și să nu poți să mănânci absolut nimic ce are de face cu grâu. Este foarte greu pentru mine. Este greu, adică acasă nu este un challenge, că mă descurc, mi-am făcut sistemul meu. Dar ideea este că la fel nu o să mă duc când călătoresc să mă plâng singur, în privat, în oglindă și să nu zic adevărul. Adică, până la urmă, asta e adevărul. De exemplu, în ultima călătorie în care am fost, dimineața, în fiecare dată am mâncat fasole. Și atât. Și toată lumea zicea, vai, doamne, cu veganismul ăsta, ce te chinui. Păi, nu e o chinuială. Pentru că, pentru mine, eu nici măcar nu pot să iau în considerare o altă variantă. Nu există, ar fi... Nu există niciun scenariu. Și nu pentru că cine știe ce lucruri mi-mi pun în cap și așa mai departe. Nu pot. Punct. Nu pot. De fiecare dată când văd lucrurile care sunt, nu știu, pe bază animală, oriunde le văd,
eu nu pot să disociez de animalul în sine. I'm sorry, nu acum. Nu. Noi, adică cei care au făcut tranziția, probabil la cele mai multe persoane, de copii suntem crescuți cu anumită compartimentare. Pentru că noi ca și specie nu putem să supraviețim fără să compartimentăm lucrurile și fără să ne disociem de anumite chestii, altfel ne-ar omorî stresul. Orice lucru ar fi o dramă așa de puternică încât, nu știu, n-am rezistat. De asta există și disocierea asta. Și o înțeleg cumva la foarte multă lume. Adică poate să vadă un mielușel aici și poate să mănânce o farfurie de carne de miel în același timp, să mânghe mielușelul și să spună, vai, ce drăgălaș, ce frumos, ce așa, și să nu-i separă, să nu facă niciodată asocierea între mielușelul ăsta și mielul din farfurie. Înțeleg, așa suntem compartimentați. Dar trebuie să înțeleagă toată lumea care nu este vegană, că noi ne-am decompartimentat. Noi suntem vegani pentru că ne-am decompartimentat. Noi nu mai putem să facem chestia asta. Noi nu mai putem disocia de, nu știu, ce este în farfurie și de unde provine. Că de asta, de exemplu, foarte mulți vegani sunt super atenți la sănătate, la calitatea produselor. Merg cât mai mult și, bine, probabil în funcție și de ce își permit, dar încearcă să caute cât mai mult produse bio, chestii care n-au fost spreiate, n-au fost radiate și așa mai departe. Adică este cumva, dai dintr-una într-alta, cu cât îți pasă mai mult de... Pentru că până la urmă îți pasă de mediul înconjurător. Adică de toate vietățile de pe planeta asta. Și cu cât îți pasă mai mult de vietățile pe planeta asta, cu atât realizezi că și planeta este o chestie vie, care respiră, care simte, care cumva ne hrănește. Pe noi toți te simți mult mai integrat în mijlocul ei, pentru că cumva încerci să te integrezi în ce în ce mai mult, încerci să... Adică cu cât ești mai atent și mai, nu știu, faci anumite eforturi sau anumite... reajustări, exact, să fii o parte cât mai benignă din mecanismul ăsta care este, nu știu, planeta asta noastră albastră, înțeles că atât te simți mai integrat, că atât simți mai mult ce din jur și vrei să faci totul cât mai clean, cât mai sănătos, să-ți reduci amprenta ta și așa mai departe. Merge mână în mână și simți cumva lucrurile astea. De asta îți deschizi cumva mintea și nu mai pot. Adică, de exemplu, când mă duc la mall și mi se oferă și nu am uitat să-mi iau tacămurile cu mine și așa mai departe și mi se oferă o furculiță de plastic, mai bine mă chinui cu bețigașe, mă duc de la chinez și am niște bețigașe de bambă și mă chinui să mănânc cartofi prăjiți cu bețigașe, de exemplu, sau somă sau ceva, decât să iau furculița respectivă. E o chestie naturală, cumva. Te deschizi la minte și așa noi nu mai putem să disociem. Nu cred că este vreun vegan care se poate să disocieze, să zic că... tocmai asta este motivul pentru care îmi hrănesc câinii vegan. Pentru că la un moment dat era o traumă atât de mare pentru mine. Deci aveam atacuri de anxietate când mergeam la magazin să le cumpăr mâncare. Și eu i-am hrănit tot timpul cu mâncare gătită, nu am refuzat să cumpăr mâncare din comerț și cumpăram carne pentru ele. Și îi spuneam soțul meu foarte greu cumva a renunțat la frica asta, să nu cumva să le facem rău, dezechilibrându-le, pentru că, na, ele, bineînțeles că au un cu totul alt sistem digestiv. Noi avem intestine, și asta e un lucru pe care foarte puțin lume le înțelege, noi avem intestine foarte lungi. Avem un tract intestinal extraordinar de lung, care este mult mai asemănător ierbivorilor decât carnivorilor. Animalele carnivore au un tract intestinal scurt, care este hiperacid și care dezintegrează absolut orice produs, mai ales carne, foarte repede, astfel încât să nu macereze, să nu permeeze peretele intestinal. Este un lucru foarte important. Și eu știu și eu știu lucrurile astea, zice, măi, dar ele sunt mai carnivore decât omnivore sau decât ierbivore și așa mai departe. Dar ideea este că, până la urmă, am zis, au mii de ani de adaptare lângă om și au mâncat o dietă omnivoră câinii totuși de mii de ani, bănuiesc că procesul ăsta de adaptabilitate s-a dus și la un nivel la care să pot cumva să le fac o tranziție din asta, pentru că nu puteam, deci eram, ajunsesem să
plâng de nerv la casă și să-i spun soțului meu, zic, Doamne Dumnezeule, eu nu mai pot să am câini, le ador, le iubesc, dar nu, mă sfârșie treaba asta, pisicii, am cam și doi pisici. La pisici am reușit să compartimentalizez, recunosc, pentru că acolo nu am ce să mă joc cu natura, știu, pisicii sunt 100% carnivori, nu am ce să fac. Da, poate mai sunt persoane care reușesc și așa mai departe. Pisicii sunt singura specie de animal pe care o cunosc eu, cel puțin care este capabil să refuze mâncarea până când mor. Este o chestie, na, cruel, n-am ce face, le cumpăr conserve, le cunosc. Nu o să mint niciodată cu treaba asta. Dar câinii, tocmai din cauza că n-am mai putut să fac disocierea asta, am început să le schimb meniul. Recunosc că odată la 3 săptămâni le dau o porție de carne, pentru că asta a fost deal-ul cu soțul meu. Nu. Tocmai de asta vorbeam. Fix de asta vorbeam. Cumva trebuie să ajungi să comunici. Nu pot, eu nu puteam numai să-i zic, gata, nu mă interesează, nu vreau să te ascult. Și el nu putea să zică, ești nebună, ne omor câinii, că niciodată n-am fi ajuns nicăieri. Ne-am fi certat non-stop și asta nu e scopul. Nu poți să trăiești așa. De asta... Eu am ascultat argumentele lui, el a ascultat argumentele mele și am ajuns la mijlocul acesta și asta nu mă face mai puțin vegan, nu mă face nimic, eu sunt cea care a luat decizia asta și mi-o asum. Chiar cu două zile, da? N-am ce face, dar în rest, fetele mele mănâncă și au, una dintre ele era puțin supraponderală, am reușit cu dieta asta să o ajut, nu pot să zic că e cea mai sau ok, mâncă ceasă, n-am ce face, dar este a slăbit 3 kg, ceea ce este minunat pentru un câine, avea probleme, bine, dintr-o accidentare avea o problemă cu număr, slăbind cu dieta asta, nu mai are niciun fel de schiobătare mic și ca și tonus, sunt foarte bine, n-au nicio treabă, mănâncă, ce mâncăm noi? Sincer să fiu, mănâncă foarte multe semințe, mai ales semințe de susan, care au calciu. Soțul meu mănâncă ouă, v-am explicat, și atunci le coc cojile de ouă. Eu încerc să nu arunc nimic. Și coc cojile respective de ouă în cuptor, le usuc, le pisez, le amestec cu mâncarea lor. De acolo și au absolut tot ce au nevoie. Le mai bag din când în când cu tunou și... Dacă cumva, nu știu, am unele zile în care strâmbă din nas una dintre ele care este mai figurantă, mai pun o linguriță de la pisic și ne descurcăm. Dar asta e adevărul, cumva, fiecare... Na. Eu am avut foarte mari probleme de sănătate, începând cu cam 22 de ani. Mâncam carne pe atunci. Nu știu, nimeni nu știe exact, am fost la milioane de doctori, nimeni nu a putut să spun exact, fiecare zicea, este boala autoimună X, boala autoimună Y, nu știu ce, mi-a afectat în perioada absolut toate organele, inclusiv inflamație în zona creierului. Am suferit de inflamații cronice în corp foarte, foarte mulți ani de zile, mi-a fost găurit tot colonul, aveam polip, mi s-a zis ca în cancer, în fine, am trecut prin foarte multe lucruri rele, cele mai rele dintre ele am trecut în perioada în care mâncam carne și eu, deci nu am luat decizia de a nu mai mânca carne din motive de sănătate, dar oprind consumul ăsta de carne și făcând niște ajustări în dieta mea, adică am redus drastic consumul de zahăr, am scos toate produsele procesate din mâncare și am început cumva să fiu foarte atentă la... Adică să mănânc lucruri care sunt cât mai alcaline, care îmi reduc nivelul meu propriu de aciditate din corp ca să se mai ducă din inflamație. Am ajuns într-un stadiu... Bine, intoleranța mea la gluten a apărut împreună cu intestinele distruse și așa am devenit și intolerantă la lactate și așa mai departe. Deci a fost cumva... Am căzut așa ca o piesă de domino și atunci eu niciodată n-am avut luxul cumva să zic, bă, mamă, ce chestii vegane pot să-mi fac, adică când mai văd, de exemplu, pe Insta, nu știu, că s-a deschis, nu știu ce, donuts, shop, donuts vegane, visez la el, vreau seama, eu nu pot să le mănânc chestii, de asta eu nu am luxul cumva să zic, bă, ce-mi place una și alta, eu trebuie să adaptez absolut orice mâncare, să fie fără, adică să fie celiac, fără gluten și vegană, că asta este dieta mea. De asta cumva eu îmi gătesc. Bine, și asta a fost unul din pașii spre însănătoșire. Eu am renunțat de câțiva ani să mai mănânc în oraș.
mănânc în oraș numai în caz extrem, pentru că am început să-mi gătesc eu totul, am început să fiu foarte atentă la ce pun în mâncare, să evit cu cât mai mult aditivi, chestiile care dau gust în mod artificial și așa mai departe, și zahărul, mai ales zahărul procesat. Și, deci asta e o poveste reală. Eu aveam nodul pe tiroidă, mulți aveam, unul dintre ei se vedea încă, mi se vedea încă. Și mi s-a spus clar, ok, ai două opțiuni, te operezi și vedem, în fine, așa, vedem ce se întâmplă sau așteptăm, dar tot la operație ajungi și mi ieșiseră mărite și valorile, marcări de cancer. Și la fel m-au speriat o doctor și așa mai departe. În momentul ăla, ăla cred că a fost cumva ultima picătură pentru mine. Oricum eram deja vegetariană, vegană. Și aia a fost așa ultima picătură pentru mine și am zis, gata, eu nu mai, nici nu mai vreau să aud de nimic, nu mă mai interesează, eu cumva o să merg pe ce îmi spune corpul meu și sunt sigură că până la urmă mă pun pe picioare. Și acum vreun an jumătate m-am lăsat convinsă de soțul meu să mă duc să-mi fac o ecografie după vreo 5 ani de când nici nu m-am mai interesat ce am în gât, nu m-am mai interesat marcări, nu m-am mai interesat absolut nimic. Și doctorul, internistul care m-a văzut prima dată și după aceea am mers la un ecograf, îmi povestea că și el are probleme cu tiroida în familie de, din generație în generație și că și ei au nu știu ce tip de tiroidism și așa mai departe. Și era, zicea, lăsați că cu medicamente ne descurcăm și așa mai departe. Nici nu i-am spus că ne-au nimic, nu zic nimic, ca și mă duc la ecografie și intră și el acolo să vadă. Și nu, deci nu-i venea să creadă. Eu, dacă nu aveam în fișă, pentru că mersesem exact în același lanț din ăsta de spitale, dacă nu aveam la fișă ecografia de acum 5 ani, nu putea să creadă. Deci în ecografia mea de acum 5 ani, mi se vedea toți nodulii, nu știu, sau 4 sau 5, plus că tot țesutul tiroiden mi era necrozată, era așa un negru și era și foarte mărită, că tiroiden de formă de fluturi, era foarte mărită, necrozată, deci arăta ca un țesut cam în cale de dispariție, de ce este total. Și, bine, nu vă așteptat acum că era perfectă, dar mai aveam un chist. Deci înainte aveam noduli, sunt ultima formațiune care poate să devină tumorală, adică sunt categorizați ca și tumori. Un chist este o adunătură de lichid, mai mult sau mai puțin, este o chestie mult mai mică și mai puțin periculoasă decât orice fel. Deci avem rămas un singur chist și majoritatea tiroidei mele deja se făcuse un gri înspre un griu acela sănătos care ar trebui să se vadă pe ecografie. Și doctorul ăsta mi-a spus, zice, eu nu aș crede dacă nu aș vedea, pentru că noi suntem învățați la facultate că tiroida nu se regenerează. Nu există așa ceva. Odată ce ai tumori din astea, formațiuni tumorale pe tiroidă, nu scap de ele niciodată. Și eu i-am spus, zic, nu știu cum să vă explic eu. Că și el, tocmai el era acela care îmi bătea așa cu B12 și așa mai departe, că nu se poate și așa mai departe. Zic, nu știu cum să vă explic eu. Dar suntem ce mâncăm. Nu numai că suntem ce mâncăm, dar suntem și ce gândim. Că eu, dacă eu mi-am propus, și asta e pentru oricine, dacă eu mi-am propus să îmi resetez corpul, nimeni nu-ți stă în cale. Nu există așa ceva. Eu mi-am propus să-mi resetez corpul în modul meu, în modul vegan, pentru că pentru mine nici nu există așa. Poți să-l resetezi oricum vrei tu. Dar tu dacă îți pui în minte și după aceea îți cureți dieta și curățatul, bineînțeles că mă refer și la toxine și celelalte toxine le iei din carne. Dacă tu vrei să te însănătoșești, poți să te însănătoșești din absolut orice și pe mine dieta mea vegană și bineînțeles fără chestiile care mă fac să fiu foarte bolnavă, cum ar fi glutenul, adică a făcut un lucru care, din punct de vedere medical, este considerat miraculos. Nu poate fi explicat. Și nu numai asta. Eu aveam mereu valori foarte mari pentru virusul Epstein-Barr. Tot timpul îmi apărea... Având toate reacțiile astea, avem, de exemplu,
colecistul meu, din cauza inflamației persistente din corp, nu numai că s-a deformat, s-a mărit, ci s-a și întors. Deci s-a contorsionat în corp. Am destul de mari probleme pentru că nu se... În fine, multă lume zice, a, păi vezi că ăștia ai colesterol, sigur? Nu, nu am colesterol, colecistul meu arată perfect, sănătos, dar nu se golește normal din cauza inflamațiilor. Și tot timpul aveam markerul ăsta Epstein-Barr, îmi... Doctorii îți recomandă când te duci și văd inflamație în sânge și așa mai departe, îți recomandă tot timpul să faci toți markerii virali, printre care Epstein-Barr. Tot timpul mi apăreau valori foarte, foarte mari de anticorpi la acest virus. Este un lucru despre care foarte puțin le mai vorbește cumva. Și nu există tratament pentru el decât antibiotic. Ceea ce tot timpul mi se recomandă, să iei antibiotic, să iei antibiotic. Nu am lansat antibiotic, pentru că antibioticele mi-au distrus colonul. Dar o dietă din asta, vegană în primul rând, și o dietă care să fie cât mai alcalină, adică să mănânc cât mai puține lucruri care îmi provoacă aciditate în corp, au făcut ca virusul ăsta să stagneze, să ajungă într-un punct care nu mă mai afectează aproape deloc. Adică singurul mod în care mă poate afecta virusul, pentru că virusul acesta nu are o cură, nu există nimic pentru el, dar nici măcar în medicina convențională. Nu există niciun mod să te scapi de el, fiindcă este extraordinar de contagios. Deci și dacă eu iau antibiotic acum și poate nu mai mi-apar așa de mari valorile de anticorp la acest virus, în perioada asta o să mă duc să pun mâna pe o clanță și este gata, am luat-o de la zero. Adică antibioticele cumva sunt contra logice. Adică n-au niciun scop, nu fac decât să te distrugă pe termen lung și să te facă rezistent la o infecție care ar putea fi tratată cu antibiotic, dar tu ai luat atât de antibiotice încât tu ești rezistent. Și ideea este că prin alimentația asta, singurul mod în care mă mai afectează virusul ăsta este dacă mă stresez prea tare. Dar ideea este că stresul afectează pe oricine. Adică, dacă vreți un lucru care te pune la pământ garantat, este stresul. Asta este singurul mod în care orice organism sănătos se îmbolnăvește. Că eu tocmai de asta cumva, și ăsta era un motiv pentru care nu suportam să hrănesc câinii, pe lângă că mă deranja pe mine, cu carne, pe lângă că mă deranja pe mine etic, pentru că eu știam ce stres bag în ele prin mâncare, ce stres se află în produsul pe care îl hrăneam, care îl dădeam câinilor. Și zic, nu puteam mental, adică mă deranja treaba asta știind cât de mult rău îți face stresul. Și așa cum, de exemplu, eu fac o serie pe Insta, am beau suc de țelină în fiecare dimineață și am zis că hai să fac un din ăsta, un serial, fără să pun niciun filtru, fără nimic, fără să mă spăl pe față, adică cumva să arăt oamenilor, hai să vedem dacă funcționează sau nu, fără să vă zic eu că funcționează. Voi vă uitați la mine, eu mă uit la mine pe cameră și vedem împreună că eu am anumite chestii care mi-au rămas din cu infecția asta, anumite eczeme care mai apar pe față, dar tot în situații de stres mai mult sau în situații în care nu mă simt foarte bine emoțional, nu pentru că mi-aș schimba dieta și așa mai departe. Și facem treaba asta. Așa. Și am început toată treaba asta și după, la un moment dat, când a început să-mi apară eczema la ochi, la un moment dat dispăruse total, mă gândeam așa, zic, vai de capul meu, eu fac un deserviciu țelinei aici și tuturor, pentru că eu știu, adică acum oricine, poate este cineva, că sunt foarte multe persoane care mi-au scris și aici, vai, și am început și eu am problemele tale și tot ce îmi spui mă regăsesc, când ele mi-au scris unele persoane de lucruri mult mai horror decât prin ce am trecut eu, prin care au trecut ei, m-am șocat, adică cât de multe boli cronice există care sunt ignorate de medicina tradițională, ignorate total, adică sunt persoane cu oboseală cronică, cu migrene, cu stări oribile, cărora le se spune să ducă la psihiatru, adică lucruri din astea foarte aiurea și mă gândeam, zic, oh my god, acum am făcut un deserviciu uriaș, pentru că eu ce zic? Eu beau țelină, totul bine, mănânc la fel și ia uite-te că am eczema asta la ochi. Când eu știu clar înăuntru meu, eu știu clar din ce motiv am ajuns eu să nu mă simt bine emoțional acum și cum am ajuns la exemplul ăsta, în fine. De asta zic cumva că este foarte tricky așa să încerci să zici, băi, veganismul este soluția la tot, sau țelina este soluția pentru orice, sau nu știu, am luat medicamentul ăsta și gata. Numai că suntem niște chestii super mega complexe și
cel mai mare inamic al tuturor, aici nu putem să ne certăm, este stresul. Este pentru că noi, creierele noastre, din păcate nu au evoluat de la forma primitivă, avem o zonă amigdala în creier care nu are fine tuning din asta, nu poate să-și dea seama, băi, m-am certat cu soțul și bă, am așa o stare so-so, mă enervează când îl văd, mă enervează. Partea asta din creier zice, oh my god, e același lucru ca și cum vine leu acum și fuge după tine, închidem toate sistemele, tot, punem cortizonul la maxim, să fugi de el, să fugi, să scapi. Și, deci, exact aceeași reacție și, nu știu, injecția uriașă de cortizon apare în corp și adrenalina și așa mai departe, ca și cum, nu știu, s-ar întâmpla ceva cu adevărat grav. Și bineînțeles că orice zonă ai vulnerabilă în corp, ai ca de prima logică se taie hrana pentru funcțiile non-esențiale și, de exemplu, funcția non-esențială la mine este ficatul să-și facă treaba și să-mi tot omoare virusul ăsta, că ficatul omoară Epstein-Barr până la urmă, toate, nu știu, cadavrele de virus care sunt tot timpul scoase din corp și curățate și de țelină, că de asta beau țelină, sunt puse în ficat pentru storage și la un moment dat când poate ficatul când are, trebuie să le scoată din corp. Dar bineînțeles că dacă eu mă stresez ca o așa, din nimicuri, ficatul ce face? Săracul nu mai știe și mai este cât un cadavru din ăla și îmi provoacă cât o reacție pe ochi. Și atunci mă gândeam, cum să explic eu lucrurile astea? Să nu crede lumea. Măi, dacă uită-te la asta. A zis că bea țelina și se umple de prostii la ochi. De ce bea țelina? Și persoanele care credeau în țelina îmi scriau, băi, nu mai fac, uită-te ce... Persoanele celelalte care vreau să creadă în țelină îmi ziceau, păi uite de că nu face nimic, nu se poate. Și l-am convins și pe soțul meu să bea țelină. Și el zicea, băi, dar eu să mai beau țelină acum? Și ajunsesem așa într-o situație. Zic, cum explic toată treaba asta? Nu zic că am explicat cam așa. Și adevărul este că soțul meu a fost semi-răcit săptămâna trecută și la el, de obicei, el are o sensibilitate în zona asta și când se răcește, cumva cade. Adică nu are faze din asta ca și un om, mă simt un pic prost, mă doare gâtul și așa mai departe, mă culc, ia, beau un ceai și între ce. Nu, la el se manifestă toată treaba asta. Și el, bând țelină și noi bem și ghimbir proaspăt, s-a comportat ca un om normal, adică ca un om normal. I-a trecut așa, cum ne trece nouă, beau țelină, ghimbirul, în ceai, m-am culcat și mi-a trecut. Și nu i-a venit să creadă. A fost așa. Și ideea este, toate lucrurile, dacă cumva, nu știu, nu spune încrederea nimeni, complet, că nu are cum să știe. Adică niciun organism nu se comportă identic, nu știi ce face un om acasă, ce nu face, că de-aia a fost, nu știu, ține de ceva scandal mare cu Bear Grylls, că nu mănâncă, cum zice, că mănâncă în emisiuni, că l-au prins că mănâncă, l-au prins că mânca cu echipa lui de filmare, mânca mâncare normală, nu mânca survival style și între scene. Și toată lumea era așa, oh my god, ăsta pe ăsta nu mănâncă așa, ce vânează el acolo cu mâna și așa mai departe. Și era așa o dezamăgire sau a fost o tipă vegană. Că multe lume mi-a și scris, vezi, uite-te ce a făcut vegana aia și m-am supărat atunci, zic, de ce m-a atacat pe mine? Deci pentru oricine ia în considerare să devină vegan, vegetarian și așa mai departe, unul la mână nu vă puneți prea multe label-uri, doi la mână nu vă puneți target-uri imposibile, trei la mână luați în considerare faptul că orice faceți, ok, vreau să schimb stilul de viață sau am văzut la cineva că uite ce piele frumoasă are sau că, wow, lifestyle-ul ăsta sigur este cea mai tare chestie pentru mine. Nu faceți greșeala asta pentru că este același lucru ca și cum faceți dieta X sau Y și așa mai departe. Oricine pune label pe ceva, asta este soluția supremă pentru toate problemele mele, nu face decât să se pună într-o situație în care va fi dezamăgit, pentru că este imposibil să nu fi dezamăgit, nu există soluția supremă pentru nimic. Dacă cumva, adică după ce s-a decizia asta, indiferent că ați luat-o pentru animale, pentru mediu, pentru că da, într-adevăr, persoanele vegane contribuie la salvarea planetei. Culturile de legume și cereale pe care le folosim noi să ne hrănim
consumă mult mai puține resurse de apă decât toate pășunile și câmpurile și fabricile și așa mai departe destinate producției animale. Asta este un fact, nu există. Adică așa ceva nu poate fi negat de nimeni niciodată. Orice vegan salvează, dacă nu mă înșel, viața unui animal întreg de tare mare pe lună, doar prin decizia asta de a nu consuma niciun produs animal. Deci este un lucru care ajută mediul ăsta și până la urmă eu spun tot timpul, mă gândesc așa, câți ani mai am trăit pe planeta asta? În funcție de câți mi-au rămas. Adică vreau să zic așa, teoretic, că nu pot să știu eu când mor, pot să mor acum, dar teoretic așa, care mi este așteptarea de viață a unei persoane de vârsta mea, starea mea fizică și așa mai departe, mai cu cât îmi rămân mai puțin, mă gândesc, ok, nu sunt eu probabil cea mai măsură să încerc să afectez direcția următoarelor generații și direcția lumii în general, pentru că până la urmă mă doare în așa. Sau, în fine, nu mă afectează pe mine și cu cât văd că generațiile care au mai mulți ani rămași au anumite probleme și lucruri cu care se, nu știu, lucruri la care se gândesc foarte serios, cu atât trebuie să respect mai mult problemele și părerile lor, pentru că ei sunt cei care rămân pe planeta asta. Deci trebuie să gândim un pic și în ideea asta. Să gândim puțin că noi am venit într-un anumit mediu, în anumite condiții. Dacă nu au fost foarte bune, ce bine ar fi să le îmbunătățim pentru generațiile viitoare. Dacă au fost bune, cum ar fi să le păstrăm sau să le îmbunătățim și așa mai departe. Adică și lucrurile astea puteți să le luați în considerare dacă vreți. Dacă nu vi se pare foarte realist sau nu puteți să vă dați seama, gândiți-vă la copiii voștri, la copiii copiilor voștri, ce doriți să lăsați în urmă. După aceea, există 1.000.000 de conturi vegane pe Instagram. Scrieți vegan și o să vă găsească și hashtag-uri și conturi și așa mai departe. Sunt foarte multe conturi din astea cu rețete pe YouTube, comunități și așa mai departe. Întrebați-mă pe mine dacă vreți. Luați vitamina B12 sublingual, de preferință. Există, brandul se numește Solgar. În fine, luați vitamina B12, folosiți drojdie. Drojdie inactivă are un conținut foarte mare de B12. Există susan, semințe de susan, includeți-le, nu sunt așa de scumpe, includeți-le foarte mult în dieta, au o grămadă de calciu, calciu care se asimilează mult mai bine decât sursele animale de calciu. După aceea, de la conopii, de la broccoli, la linte, la fasole și așa mai departe, toate lucrurile pe care le-am enunțat acum conțin proteine, proteină care la fel este mult mai ușor asimilat de corpul nostru. Vă reamintesc, intestinele noastre sunt foarte lungi, mâncarea fermentează înăuntru lor, pentru că au un parcurs mult mai lung decât cel al carnivorilor, așa că toate lucrurile astea o să ducă la scăderea acidității în corpul vostru și un corp care este mai alcalin este un corp mai ferit de orice fel de boală. Asta, la fel, nu luați la mine ca și eu le știu pe toate, dar chestia asta poate să fie verificabilă de voi oricând și acum. Și la fel, luați de la o persoană care a fost extraordinar de bolnavă. Am avut boli cronice, am fost diagnosticată cu sindromul colonului iritabil de la 22 de ani. Mi s-au spus fel de lucruri, adică scenarii foarte sumbre. Luați de la o persoană care a fost extrem de bolnavă și care s-a însănătoșit exact cu principiile astea pe care vi le spun. Scăzând alcalinitatea, nu, crescând alcalinitatea în corpul meu, asta am făcut. Nu am devenit vegană pentru a mă însănătoși, dar veganismul m-a dus, fără să vreau, adică fără să încerc neapărat, m-a dus într-un punct în care nu am mai fost să mă întâlnesc cu un doctor și n-am mai avut nevoie să mă întâlnesc cu un doctor de vreo 2 ani de zile. Este simplu. Așa că eu vă doresc mult succes dacă vreți. Dacă nu, vă rog frumos, respectați pe toți cei din jur, indiferent de ce părere au.